S-a dat startul târgului meșterilor populari. Până duminică, cetățenii pot cumpăra de la produse alimentare până la cele de artizanat la prețuri convenabile. Mai mult, meșterii populari vor face și demonstrații. Astăzi, la deschidere, câțiva participanți au primit diplome, iar ansamblul folcloric din Lunga Pașcani a pregătit o șezătoare populară. Ghiță, măi, Gheorghiță, opori grădina foarte ghiță, măi, Gheorghiță. Deschiderea evenimentului a fost făcută de conducerea orașului împreună cu directorul interimar de la Casa de Cultură. Sigur, în numele administrației locale, țin să vă felicit pentru tot ceea ce faceți în păstrarea obiceiilor și tradițiilor românești. Spuneam și cu alte prilejuri, fundamental pentru o națiune și pentru identitatea ei o reprezintă tradițiile, obiceiurile, folclorul și tot ceea ce ne identifică față de celelalte națiuni. Din cei peste 50 de artiști veniți din Harghita, Botoșani, Mureș sau Vaslui prezenți în piața Mihail Sadoveanu din centrul orașului, câțiva au primit diplome de participare. Diplomele care sunt strigate să vină să-și ridice diplomele de la domnul primar. O familie care, la fel, continuă tradiția populară românească. Târgul meșterilor populari din Pașcani se desfășoară în acest weekend. Oferta este variată, de la bijuterii, la vase de ceramică, haine cu motive tradiționale și obiecte decorative, toate executate manual. Evenimentul este organizat de Muzeul Municipal și Asociația Meșterilor Populari din Moldova în parteneriat cu Casa Municipală de Cultură Sadoveanu din Pașcani.